Sătule de stat o săptămână în același hotel, harele decid să o șteargă subit. Subit și incognito. Alo? Alo, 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 alo! Cu dumneavoastră vorbesc. Da? Da, prezic că vorbește cu dumneavoastră, nu? Noi, I'm sorry, am crezut că vorbesc la telefon. Hello, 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 hello. Nu, nu, cu dumneavoastră vorbeam. Unde mergeți? I'm for a coffee. You know, ieșim și noi cafetele for a coffee. Adică nu plecați din hotel? Nu, prezic că nu plecăm din hotel. Dar ce credeți, că noi plecăm fără să plătim? God, de ce? Adică nu avem fețe de hoații? Cam da. Prezic că vă înșelați. Da. Să vă reclam, să știți, I will reclamate you. Bine, până mă reclamați, vă rog să-mi plătiți și mie camera. What camera? Camera în care a stat o săptămână întreagă. What săptămână? Săptămâna trecută, domnișoară. Prezic, a trecut o săptămână, da. Yes, da. But I know that camera se plătește la plecare, adică la bye-bye. De ce se plăti? La bye-bye, la bye-bye, dar după cum dădea să ieșiți cu bagajele, eu am avut senzația că vreți să plecați. Nu vă înșelați, prezică! Că vă înșelați, nu! Ieșeam, cum v-a spus, la o cafea. Aici e cam amară. Și ne duceam la mai dulci. Și ați luat așa cu bagajele? Yes. We have in this bagaje the necessary. I mean, in this bagaj we have zahăr for the coffee. Da! Yes, azi că există zahăr și la cafea, domnule. Nu! Știți, nouă, noi venim din America. Yes. Nouă ne place zahărul nostru. Yes. Stai. For example, in this bagaj mai mare, da. Mai avem chestii, mamă. Mai avem, da, de exemplu, dacă dăm cafeaua pe noi, yes. Avem asta, cum îi zice, washing machine. Exact, da, mașină de spălat. Interesant, stai. Ce mai aveți? In this bagaj mai mare, we have, dacă ne rog la stomac de la coffee, da. We have un spital ca să mergem în caz de urgență. Da. Spitalul nou. No. Spitalul, l-am adus din The States, yes. Da. Și tot din The States aveți acolo Statuia Libertății, că mă gândesc, poate vi se face dor de ea, nu? Am ghicit. Yes. Ia să vedem dacă ghiciți acum pe cine sun eu. Ia! Alo, hai, vină până sus, te rog. Da, repede. Hai. Casa Albă! Casa Albă? Nu? No. Unde mergem? La poliție. Stați! Ia-le și du-le! Se îmbracă, man. Nu ai bani, zice, lasă, man. Tipa asta e o pagubă, nu e de tine, că-i sofisticată, man. Bună seara tuturor, bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Națiune Te Cunosc. Emisiunea la care veți auzi cele mai neașteptate răspunsuri la cele mai neașteptate întrebări. Să cunoaștem concurenții noștri din această seară, prima echipă alcătuită din... Sunt Ziana Buruiană, Andreea Tonciu și nimeni alta decât Simona Trașcă. Cunoscută și ca Pamela de România, da? Pamela de România, cum vrei tu, Simona Trașcă? Astăzi am fost invitate la, mă rog, m-au invitat pe mine și au venit și ele. M-au invitat la Națiune Te Cunosc, e o emisiune nouă, pe, pot să spun postul? Pe Prima TV. Și a fost emisiune Națiune Te Știu sau cum zice? Te Cunosc. Mă rog, am invitat-o pe Tonciu, dar ne-am dus și eu cu Trașcă. După cum vă spuneam, cea de-a doua echipă reprezintă o necunoscută chiar și pentru noi, dat fiind faptul că producătorii efectiv au vrut să ne surprindă. Să intre vedetele surpriză. Era venit asta, Oana Zăvoranu și cu maică-sa care are afaceri la cimitire. A fost invitate
a venit nebună aia, zăvorând cele... Iată prima întrebare. Zic. Care credeți că este poziția românilor față de legalizarea prostituției? Băi, Pepe, eu știu că ești obsedat de mine, dar... Păi stai puțin, mamă, că insinuează niște lucruri. Răspunsul poate fi afirmativ sau negativ. Adică... Păi sunt... Pentru sau împotrivă? Împotrivă, da, normal. Băi, stai așa puțin, fata mea aici. Ești împotrivă? Da. Gata, fata mea nu s-a culcat niciodată cu un bărbat pentru bani. Da, normal, normal. Eu am făcut-o cu mai mulți, da. Eu am făcut-o din plăcere. Dar, fetelor, care credeți că este poziția românilor? Capră. Poziția românilor față de legalizarea prostituției. Aceeași întrebare pe care am pus-o și celelalte echipe. Capră. Nu. Răspunsurile sunt exact cum am spus și doamnelor din stise de aici, din dreapta mea. Pentru sau împotrivă? Pentru capră. Bine v-am regăsit! În această seară vom recita creația lirică a domnului Alex Velea, Minim 2. Apropo de Minim 2, alături de mine, domnul Ion Caramitru. Maestre, vă rog! Oh! Oh! Dragostea se face în Minim 2. E secret. Rămân între noi. Oh! Oh! Dragostea se face în Minim 2. E secret. Rămâne între noi. Biggity boom shakalaka. E fierbinte ca vara. E încinsă rău, ca deșertul în Sahara. Se aprinde, ia foc. Arde ca țigara. Nu stinge nici apa, nici Niagara. Nu e ca ea, nici Roxana, nici Mara, nici Daniela, nici Maria, Ioana. Man down, m-a pus jos. La fel ca Ariana. Piele colorată, gencica mexicana. Este plin de repere culturale. Iată cum punctul culminant, nu-i așa? E fierbinte rău, frige, frige. Nici o cisternă cu apa n-o stinge. Mă topesc pe loc dacă mă atinge. Super femeie. Oh! Oh! Dragostea se face în Minim 2. E secret, rămâne între noi. Oh! Oh! Dragostea se face în Minim 2. E secret, rămâne între noi. Bravo, Pino. Maestre. Bravo, te sărut. Următoarea întrebare este: românii cred că există viață după moarte? Da sau nu? Ce părere aveți? Dar tu ce părere ai să spun eu aici de față cu toată lumea? Cum ai vrut să moară mama ca să iei averea? Eu. Să moară mama, că mii... Lasă mama, că și tu ai vrut să-mi dai foc, lasă! Păi dacă ai vrut să mă otrăvești? Păi dacă te duci la vrăjitoare să-mi pui cuțitul! Păi dacă ai vrut să mă otrăvești? Păi dacă ai vrut să-mi iei cimitirul! Păi dacă ai vrut să mă otrăvești? Păi dacă ai vrut să-mi iei cimitirul, ce să... Deci, liniștiți-vă! Spuneți-mi care este răspunsul la întrebare. Mă, Pepe! Eu nu știu dacă există viață după moarte, dar mulțumesc bunul Dumnezeu că există moarte, că cimitirul nu merge pe profit. Aia e. Este o doamnă de afacere remarcabilă, toată lumea știe lucrul ăsta. Te-am apreciat în tot. Și capitan de echipă, că până la urmă dumneavoastră ați răspuns. Mergem către fetele vesele. Arătați foarte bine. Mulțumim. Da, eu sunt, da. Ești minunat, Pepe. Piton, că are soție de aia. Credeți că există viață după moarte, da sau nu? Eu cred că nu știu dacă există viață după moarte, dar cred că e foarte important să ne gândim dacă există moarte după viață. Da. Da. Băi, da, Pepe, băi, băi, ce-ați nebunit cu toții? Băi, eu sunt sigură că există ceva mai rău decât moartea. Rapandulele astea trei. Băi, dă-ne mă afară din studio de aici, că mă apucă, mă umplu de nervi. Dar mai încap și alți nervi în tine, mai încap și de-aia. Bătim, ce spui? Păi ce spui, ce spui tu? Păi dacă mă apucă cu dragi, păi ce-i? Păi ce te apuci, dacă ești drăcoasă de-aia, de-a ta, ce vrei, care-i problema? Auzi, nesimțită! Nu mă faci după mine nesimțită, da? Că eu am o carieră! Am o carieră de apărat, nu mă faci după mine nesimțită! Unde? De picioare, unde? Băi, deci, mamă, ține-mă cu bat pe asta, deci o dat, hai! Hai că ți-a zis-o! Mamă, deci ține-mă cu eu! Ce? Haide, spune! Vrei că te arăt acum! Uite ce! Ai, mă, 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 mă
această viață după moarte, dar mulțumesc lui Dumnezeu că avem moarte, iată, că merge pe profit cimitirul, ce să... Să vă meargă bine în continuare, las, că sunteți femeie bună. Da, ai avut dreptate? Și dumneavoastră ați avut dreptate. Băieți, hai că avem treabă! Ieșiți afară din mașină acum, ieșiți afară, mâine la vedere. Rachetul nostru are simțul afacerilor. Și pentru că a auzit că de sărbători merg bine afacerile cu petarde, s-a băgat și el la un transport. Ei, ce transport? Niște petarde transport. Transportați petarde? Păi da cum, dar nu-l transport el pe mine, nu mă transport. Cum să mă transport? Nu mă transport. Pe persoană fizică, nu? Păi persoană fizică, normal, dar nu chimică. De chimie se ocupă fratele, aduce și arme, aduce arme. Aha, arme. Deci fizică, da? Da, da. Și acte la petardele astea aveți? Ei, Ludmila, să pregătești buletinul tău și la Natasha. Nu, domnule, pentru petarde v-am cerut. Ei, da, astea ce-s, nu-s petarde, nu-s petarde, petarde-s. Le-am cumpărat de la Kiev, le-am luat, de la Kiev le-am cumpărat. Pe cine-ți cumpără? Ei, pe petarde astea două. A, doar două aveți? Ei, două, deocamdată două. Deocamdată două și dacă merge treaba mai aduceți, ei, nu? Dacă merge, normal aduc. De ce, de-aia fac, aduc, cum nu-mi aduc. Am înțeles. Și sunt mari? Ei, mari, mari, mari. Minori am avut una trecută, acum sunt mari, sunt mari. Să știți că dacă sunt periculoase, vă trebuie aviz. Ei, periculoase, cum să nu fie periculoase? Periculoase. Apoi le-am zis la oameni. Vreau cele mai periculoase, îmi dați. Dacă nici astea nu sunt periculoase, nu știu ce fac. Aha. Și de la cine le-ați cumpărat? Ei, de la un om. Un om? Da, dar nu de la un urs. Cum să-mi dea ursul pe tarde? N-are cum să-mi dea, n-are cum urs. Domnule, să știți că dacă sunt periculoase, trebuie să le inspectez personal, îmi pare. Păi le inspectați? Cum să nu inspectați? Inspectați. Nu le-am inspectat și eu în boschez, le-am inspectat acolo. Cum am? Le-ați inspectat dumneavoastră? Pe ce vă pricepeți? Dar cum ne pricepe? Ne pricepe? Cum să nu? Cum să nu? Să învață asta? Cum nu se învață? Aha. Și au bubuit bine? N-au bubuit? Cum n-au bubuit? Mai ales Ludmila. Bubuie. Aia bubuie de sau de la Galați, bubuie. Cum să nu bubuie? Ce-a spus lui Ludmila? Ce asta? Ludmila? Și Natasha bubuie. Noi de-aia l-am luat să bubuie. Ah, stați-ne puțin, acum am înțeles eu. Astea sunt cum ar veni mărcile, nu? Nu mărci, nu mai sunt mărci. Nu, acum e pe euro, nu mai sunt mărci. Mărci, nu mai e. Și ce sunt, domnule, Ludmila și Natasha dacă nu mărci? Ai petarde, ce să fie, dar nu ți-am mai zis. Să, domnule, petarde, dar ce marcă? Ei, marcă orice, da, Oral bubuie. Dar ele marcă orice. Cum adică Oral? Ce bubuie în gură? În gură, normal, în gură. Și unde vreți noastră bubuie? Unde trebuie, unde trebuie, da. Ia deschide să văd și eu petarde. Deschide? Cum nu deschide? Nu închidem, nu închidem, deschidem. Păi de ce nu spui așa, domn? Petarde din asta, la asta te referi dumneata. Cum? Am înțeles. Ia, închide ușa că bubuie. Bubuie? Cum nu bubuie? N-am zis că bubuie. Ia, ia. Așa, bun. Ia. Așa, fetelor, hai că mai bubuim o dată la Nădlac și apoi mai bubuim tocmă la Amsterdam. Dar cum? Ia uite cum sar. Păi nu sar, sar. Cum nu sar? Și eu nu mă uit? Mă uit? Cum nu uit? Pândesc mai degrabă. Păi nu pândesc eu. Sunteți toți? Bună ziua! La toată lumea, de ce v-am chemat azi aici? V-am chemat ca să fac un anunț în premieră mondial. George Becali iubește pe toată lumea. Nu urăsc nici pe unguri, nici pe homosexuali, nu sunt rasist, deci nu urăsc nici țiganii, nici pe dinamoviști, nici pe nimeni. George Becali iubește pe toată lumea. Și ca să vă demonstrez că e așa, o să vă prezint acum pe câțiva din prietenii mei, da? Ia vezi, tată. Primul din prietenii mei este Gualalungu Mulungu din Senegal. Așa-l cheamă Gualalungu Mulungu din Senegal. El e din Senegal. Așa, și să vedeți ce cadou îi fac. Fii atent ce cadou îți fac, da. Ia. Ia tu găleata asta de vopsea, da? E vopsea albă. Tată, dai două mâini. Bă, n-are moarte, tată, n-are moarte asta. Da? Hai, du-te să fii sănătos, ne vedem la sugrăvea la următoare. Hai, hai. Primul, acum vă întreb și eu ceva. Deci dacă noi, oamenii normali, ne bronzăm ziua la soare, da? Bă, negri ăștia se bronzează noaptea la lună sau ce fac ei? Următorul meu prieten, ia vezi, tată. Uite, băiețașul ăsta care vine acum, vine toată în coace. El este Obama, zici și teracotă. Pentru că de ce? Așa îi place lui să-i spună lumea teracotă. Așa îi place. Teracotă, îți fac un cadou acum, de stămâța în coale. Fii atent să vezi ce-ți dai eu ție acum. Ia, fii atent. Teracotă,
Mă, da! S-a speriat. O, bă, că ai glumit, ce te-ai speriat așa? Ia, teracotă! Bă! Da! Eu uite, mă, dărâmă presa, e nebun! Gata, tata, hai pe Sfânta Cruce, de-ți mai fac ceva, gata, m-am glumit. Am glumit. Bă, ce tremură, ce ți-am făcut? Ia de asta cu acetat. Uite, bă, cadouul meu pentru tine. Ia să pun ăsta, să-ți ajungă un an de zil. Hai, tata, du-te. Hai. Următorul meu prieten, ia vezi, mă, să vină Mozgoraica, ia vezi unde. A, gata, uite, a venit aici. Stimați jurnaliști, ea este Ildico, e prietena mea de la Cluj. De la Zrența aia de Pască. Bine, măi, în Zrența, și că nu am zis la mișto, așa, că noi n-am, nu am eu ce să am cu Pască de cer. Deci, își fac cadou acum lui Ildico să vede ce cadou îi fac. Unde-i tată? Dragă Ildico, cadou meu pentru tine e un spray de muști. Un spray de muști. Pentru că de ce? Ia-l, ți-l dau cu drag, pentru că voi în guroaicele sunteți zelele de muscă. Ai înțeles? Tu-ai supărat, tu nebună, păi ce credeai? Că-ți dai ordealul? Vrei tu Transilvania toată? Hai, hai, mergi. Hai, hai, vezi de treaba ta. Ei, și acum, stimați jurnaliști, o să vă arăt ceva ce n-a văzut Paris. George Becali are prieten homosexual! O să vedeți imediat. Unde-i, mă? Homosexualule! Gaiule! Nebunule! Ce-i ăsta? Bă, ce-i ăsta? Cum adică ce? Pe cine-i băiatul ăsta? Homosexualul care l-ai cerut acum. Ăsta e homosexualul care l-am cerut eu. Este? Da. Băiatul ăsta. Bă, tu ești nebun la cap. Bă, chiar te-ai tâmpit în ultima vreme. Ce ai cu tine? Păi tu vezi ceva la băiatul ăsta? Vezi tu că e îmbrăcat ca un homosexual? Vezi tu pe el vreun sutien? Vezi tu pe el jartiere, ceva? Că băiatul ăsta, dacă vreau, uite, pot să dorm și noaptea în pac cu el. Dacă vreau, eu pot să stau și cu spatele aici, că nu se întâmplă nimic, eu. Termină, nebunule. Bă, Sodoma și Gomorra de la afară! Ieși afară, de strânțe, de nenorocit, vagabondule! Păi dacă erai homosexual pe față, te iubeam. Bine, nu pe fața mea. Bă, ești un homosexual pervers, un nenorocit. Cu asta, bă. Nea Gigi. Ce vrei, mă? Bă, dar ce m-ai nervat ăsta? Stai, vii cu tot! Stai, vrei, stai să spun ce vrei, mă? Vreau să-ți mărturisesc ceva și sper să nu te superi. Da, mă, de-aia zi. Sunt gay, vrei. Bă, ești nebun! Sodoma și Gomorra, cuiva sărăie! Ați luat-o raza toți! Nebunule! Îți faci joc de mine! Ai stat la masă cu copiii mei! Cu familia mea! Ai dormit cu mine până la muntele Athos! Nenorocitule, și-ți bagi joc de mine! Te-am dat primă și tu-i dai pe sutiene roz! Ești concediat, nenorocitule! Ești concediat? De mâine, că de azi mergi cu mine la veci acum, hai! Nea Gigi, totuși aș putea să conduc eu? Păi normal că o să conduci tu, nebunule! Că niciodată în viața vieților tale nu o să mai stai tu în spatele meu! Hai! Ia treci, mă, vinocoace! Treci în fața mea, hai! Treci la mașină! Hai, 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 hai! Puține cupluri reușesc să aniverseze nunta de argint, așa că să furăm și noi din înțelepciunea altora. Doi. Și a treia. Pune supă, ce aștept să spun eu? Vezi că frige. Suflă-n ea. Dar nu sufla tare, că după aia se răcește. Suflă încet. Ai grijă. Lasă-mi să pun și-o picioarele aici, că mă dor picioarele rău de tot. Dă-te puțin mai încolo, că n-am loc. Ridică-te în picioare, stai în picioare, că n-am loc la picioare. Nu așa în picioare. Vino înapoi pe scaun, dar lasă-mi loc de picioare, ca lumea. Are și de tot acum. Ce să mai mănânci? Să slăiești în farfurie. Nu știu cum faci tu ce faci și ajungi să nu mănânci nimic. De-aia ești așa slab.
Și tu ce slab ești. Aș mâncare în farfurie acum. Asta ești la restaurant de mâncăruță de bani. Și mi-e puțin apă, că mi-e sete. Am zis puțină, n-am zis paharul plin. Puțină apă. E caldă. Ce apă rece nu știi stare să-mi dai. Vezi că e udă. Ai grijă să-mi dai pe tine. Vezi să-mi teneci. Ți-am zis. Ți-am zis că o să te duci. Ți-am zis sau nu ți-am zis? Ți-am zis că e udă. Ți-am zis să-mi dai pe tine. Ți-am zis că o să te neci. Și o să te neci și tușești. Și când tușești mă doare capul. Și știi foarte bine că de fiecare dată când tușești mă doare capul. Dar și nu ți-am zis că o să dai pe tine și o să tușești și o să mă doare capul. Ți-am zis sau nu ți-am zis? Te duc aici în bătul numit la restaurant. Așa e fost de când te știu eu. Orice ți-am zis că o să faci, aia e și făcut. Previzibil până la capăt. Mai bine nu te luam. Nu știu, stai bine, că altfel, ce să mai vorbim? A, bine, mă luam după capul meu. Făceam eu ce credeam că e mai bine. Te-am luat pe tine, că am crezut că fac mare cu sarea. Și mult totul, și previzibil, și așa mai departe. Ce să mai vorbesc? M-am văzut așa ceva. Cine m-a pus să ies cu tine la restaurant? Cine m-a pus să te iau de când eram tânără? Asta. Omul tău, firește, ții de prostii. Dacă nu insistau părinții, mai bine făceam eu alegerea mea și mergeam după intuiția mea. Ce n-ai mai mult fi apucat. Acum și mâncarea s-a răcit. S-a răcit și a mea și a ta. Așa faci întotdeauna. Da, normal, normal. Eu am făcut-o cu mai mult, da. Eu am făcut-o de plăcere. Dar nici n-a recunoscut eu. Cum? Nici n-a recunoscut parte dintre ei. Cine se recunoască? Păi, ce facem aici? Cum să faci așa ceva? Ai stat cu mine la masă! Ți-am dat să mănânci! Și acum mă voi! Pentru că voi îngurajele stezelele de muscă! Păi, dar ce ai crezut tu? Nebuno! Ce ai crezut? Ce? Adică noi avem fețe de hoații? Puteți să îi dăm prioritate oanei? Dacă îi dai, dă-i și din partea noastră! Sper să nu te superi! Da, bă, de-azi! Sunt gay, bro. Bă, da, nu-i cu...